Salutare tuturor! Astăzi continuăm seria de podcasturi explorând domeniul medical. L-am chemat alături de noi pe Adrian Păun, medic rezident în specialitatea de boli infecțioase la Spitalul de Boli Infecțioase și Tropicale Dr. Victor Babeș. Mai mult decât atât, Adrian este doctorand la Institutul de Virusologie. În momentul actual își realizează lucrarea pe tema infecții virale cu transmitere sexuală în rândul persoanelor din grupurile vulnerabile. Bună, Adrian! Ne bucurăm că ai acceptat invitația. Bună, mulțumesc frumos pentru invitație. Chiar sunt onorat. Spune-ne mai multe despre bolile infecțioase cu transmitere sexuală. Cum putem să le prevenim? Well, asta este un lucru pe care și noi încercăm să ne axăm, mai ales că la noi la spital lucrăm foarte mult pe ce înseamnă infecția HIV. Cel puțin pentru mine asta este principalul punct de interes în boli infecțioase și cumva din păcate nu avem practic resursele necesare de a merge în comunități, însă noi încercăm de fiecare dată prin ce facem în spital și prin educarea oamenilor care vin la noi la spital, făcându-le un soi de consiliere legată de protecție, de scăderea factorilor de risc și așa mai departe, să aducem la o diminuare a infecțiilor în general. Am avut de-a lungul timpului diverse epidemii de infecții cu transmitere sexuală și cumva pe măsură ce veneau din ce în ce mai mulți pacienți încercam atât prin intermediul lor și în comunitățile lor să ducem informația mai departe. Legat de HIV avem metode profilactice, însă nu chiar și în România în acest moment care să fie cumva la scară largă. Există așa numită profilaxie preexpunere pentru HIV, care există din 2012 în SUA și 2016 în Europa, peste 30 de țări deja un program național bine stabilit. La noi încă lucrurile se mișcă un pic mai încet, dar noi totuși îi informăm pe pacienți și despre asta, pentru că se pot accesa din diverse alte surse, farmacii online și așa mai departe. E o întrebare largă, adică e o întrebare cu un răspuns foarte larg ce mi-ai spus. Încerc să bănuiesc că o să discutăm mai departe fiecare punct în parte, dar în principiu asta încercăm să facem, să colaborăm și cu diverse asociații și să informăm pacienții de fiecare dată. Există foarte multe boli care se iau prin contact sexual, dar care sunt cele mai periculoase și cel mai des întâlnite în rândul tinerilor? Acum, depinde ce înțelegem prin periculoasă. E drept că dacă punem periculos egal nevindecabil, ne referim la HIV. Deși în zilele noastre, infecția HIV este o infecție cronică, bine controlată, avem un tratament, acum, regimul este de single tablet regimen pentru orice persoană care este diagnosticată. Tratamentul este o pastilă pe zi pentru tot restul vieții, cumva nu mai putem vorbi că ar fi periculoasă dacă este diagnosticată la timp. Practic, cea mai importantă formă de prevenție este numită treatment as prevention, ceea ce înseamnă că noi trebuie să încurajăm testarea la 6 luni, maxim un an, și în momentul în care există această infecție la început, practic când nu apucă să afecteze organismul, să venim cu tratamentul și să o păstrăm în acel punct, ea ne mai devenim periculoasă. Alte infecții cu transmitere sexuală care să fie periculoase și ar putea să fie în contextul în care ar fi ignorate și practic la fel, vorbim despre testare, gonoreea și clamidia, care pot să dea pe lângă infecția inițială la nivelul uretrei sau mai știu eu, mai departe pot da infecții sistemice. Și aici e o problemă reală. Sau sifilisul, la fel. Adică inițial poate să fie acel șancru pe care poate îl ignorăm și așa mai departe. Sau, în cazul sifilisului secundar, apare un rash în general cu adenopatii generalizate, se măresc ganglionii. Însă, dacă aceste lucruri sunt ignorate, nu există testare și nu se face tratamentul, la fel, putem ajunge în diverse situații de diseminare a infecției în tot organismul, chiar și la forme de, pneumonii de cauză sifilitică, afectarea sistemului nervos central și așa mai departe. Deci, testare cât mai rapidă și tratament. Cam asta trebuie să facem cu fiecare infecție și astfel, în momentul ăsta, în zilele noastre, nu mai sunt periculoase dacă le descoperim la timp. Unele infecții pot să rămână în corpul nostru fără să se manifeste. De exemplu, la HIV putem să stăm chiar 10 ani cu virusul fără ca el să ne facă vreun rău. Cum putem să ne dăm seama dacă doar suntem purtători?
Nu e, mă rog, terminologia nu e chiar purtători și el nu stă de fapt în organism și nu face nimic. HIV are cumva un traseu în care la începutul infecției, și de-aia e bine să ne testăm tot timpul, el ajunge să se înmulțească foarte mult în sânge. E așa numita infecție acută sau sindromul retroviral acut, în care în primele, să zicem, săptămâni de la infecție vom avea un număr foarte mare de particule virale în sânge care vor omorî celulele noastre T, mă rog, o parte dintre celulele T care sunt afectate de HIV și imunitatea va scădea foarte mult. Și în momentul ăla apare îl numim noi sindrom pseudogripal sau mononucleosis-like, adică putem să avem febră, putem să avem un raș pe piele, poate să ne doară în gât, chestii care în mod normal nu ne-ar ridica un semnal de alarmă, dar în ghiduri e foarte bine punctat faptul că și în aceste contexte e important de luat și un test HIV. După care virusul rămâne în sânge și în continuare va afecta celulele acestea despre care vorbim, însă va avea cumva o scădere treptată a numărului de particule virale în sânge, vor mai crește un pic celulele acestea T despre care spuneam, până când într-adevăr putem să ajungem la 10 ani când încep din nou să scadă. Dar organismul este în continuare afectat și în momentul în care încep să scadă, imunitatea scade foarte mult și vor apărea tot felul de infecții care nu apar la un om care nu are această infecție și poate ajunge chiar în stadiul ce îl numim noi de infecții AIDS-defining illnesses, practic vorbim deja de SIDA. Și pentru care dintre bolile cu transmitere sexuală există deja vaccinuri? Avem clar vaccinul pentru hepatita B, care știu că este o infecție cu transmitere sexuală, și HPV, care e foarte important, practic este cea mai răspândită infecție cu transmitere sexuală și e foarte important awareness-ul pe partea de vaccinare și mă bucur că acum urmează să fie decontat acest vaccin și pentru femeile de până la 45 de ani și probabil în curând și pentru băieții până la 14 sau 18 ani, nu mai știu exact. Oricum lucrurile se mișcă în direcția aceasta pentru că în momentul ăsta vaccinul este foarte scump. El a fost aprobat până la 18 ani pentru fete, dar pentru cei care au depășit 18 ani dar nu sunt totuși în jur de 40, suma pe care ar trebui să o achite pentru acest vaccin era foarte mare și acum ușor, ușor lucrurile încep să devină accesibile pentru că HPV-ul, pe lângă faptul că este o infecție cu transmitere sexuală, este o infecție care poate să producă cancer și nu doar cancer de col uterin, sigur, acesta este cel mai răspândit, dar vorbim de cancer vulvar, vorbim de cancer penian, cancer din sfera ORL, lucruri pe care trebuie să le ținem în control și de aceea este recomandarea și pentru bărbați, pentru că, da, nu au col uterin, dar au penis și au cavitate orală. Mulți oameni când aud de HPV se gândesc că este o boală care afectează strict femeile. Pe bărbați, unde îi afectează? Cum îi afectează acest virus? Cum spuneam, el se răspândește prin contactul sexual. Și atunci, depinde de tipul de contact sexual. Dacă vorbim despre bărbați heterosexuali, dacă vorbim despre bărbați care fac sex cu bărbați, lucrurile se împart un pic. Asta e denumirea pe care o folosim noi, men who have sex with men, de asta am folosit așa. Practic, cancerul penian este de o parte și de cealaltă, iarăși depinde de tipul de activitate. Și cancerele bărbaților din sfera orală pot fi în cadrul sexului oral, atât cu femei cât și cu bărbați. Deci, dacă cumva lucrurile ar deveni mult mai nerestrictive și am vorbit mai des despre asta și am avea educație sexuală și am spune asta out loud, nu cred că ar mai fi așa tabu că bărbații pot să facă cancer de la HPV. Deci, da, bărbații pot să facă cancer de la HPV pentru că toată lumea are diverse preferințe sexuale când vine vorba de partenerul sau partenerii. Chiar asta voiam să te întreb, dacă tu susții orele de educație sexuală și dacă crezi că ar trebui să fie implementate în licee, în școli? Evident, nu numai în licee, lucrurile ar trebui să înceapă din școala generală, mai mult decât, adică un argument e și faptul că copiii au acces la informație, dar informația nu este triată
și dacă, caută orice pe Google vor găsi 100.000 de variante, vor fi bulversați, poate se vor speria de informația aceea și o vor ignora. Atunci lucrurile ar trebui cumva prezentate adaptat vârstei lor, dar de la o vârstă cât mai mică pentru a fi pregătiți. Cu siguranță susțin asta. Există tinere care intră în contact cu boli pe cale sexuală. Este evident că tinerele care intră în contact cu aceste boli pot să și rămână însărcinate. Care sunt metodele contraceptive pentru a evita aceste situații neplăcute? Dacă vorbim de contraceptiv, adică împotriva unei sarcini nedorite și a unei infecții, vorbim de prezervativ. Și abstinență, dar n-au făcut rău nimănui, așa că... Pe care o recomandăm? Nu, adică... Tinerilor. Da, asta cu abstinența, știi cum e, face parte, practic, activitatea sexuală face parte din dezvoltarea noastră. Nu putem să... Ne-am mințit pe noi să spunem că abstinența e o soluție și atunci, cumva, prezervativul, în momentul de față, prezervativul mai degrabă extern, cum în România nu cred că există prezervative interne, sunt în diverse țări, este o soluție și am văzut de curând în Franța, de exemplu, că în farmacii sunt gratuite prezervativele pentru persoanele de până la 25 de ani. Chestie care mi se pare foarte utilă și poate, cine știe, la un moment dat va fi și la noi chestia asta. Și informarea că prezervativul este foarte util atât pentru transmiterea sexuală a bolilor, a infecțiilor, cât și pentru sarcină. Sigur, dacă vorbim de relații stabile, așa numita... Dacă vorbim de, spre exemplu, persoanele care sunt în relații stabile, care sunt închise, vorbim de testare și fidelitate. Adică aici, am putea să spunem că luptăm doar împotriva unei sarcini nedorite și atunci există diverse metode contraceptive, de la implantarea unor device-uri intrauterine la tratament, dar din nou, asta aș recomanda oricând să se facă cu îndrumarea unui medic ginecolog în mare parte și să se țină cont de istoricul pacienților, pentru că vorbim de diverse lucruri care pot să contracareze cu tratamentul, de exemplu anticoncepționale. E cumva cunoscut în populația generală că anticoncepționale pot să dea diverse reacții adverse și nu numai îngrășare. Vorbim de risc de tromboză, vorbim de depresie chiar, adică sunt niște chestiuni care trebuie luate bine în considerare și acest planning familial, care nu înseamnă numai despre familia per se cu copii, trebuie făcut cu mai mare grijă, poate de medici de familie, poate ideal ar fi să fie în niște centre special destinate acestor lucruri pentru a le informa pe fete și pe oricine are nevoie de aceste informații. Și poți să ne spui mai multe care sunt infecțiile virale cu transmitere sexuală pe care le pot avea tinerii? Virusurile sunt foarte multe în general. Acum descoperim noi virusuri sau virusuri care se reactivează sau din endemice devin pandemice, cum a fost epidemia de monkeypox, care chiar a fost și declarată ca o problemă de sănătate globală de Organizația Mondială a Sănătății. Însă, cred că principala infecție virală cu transmitere sexuală cu care noi infecționiștii cel puțin ne întâlnim este infecția HIV. Ceea ce, vă spuneam și la început că e cumva principalul meu punct de interes. HIV-ul a fost descoperit cumva prin anii 80, undeva în 81, n-a fost descoperit inițial, au fost și diverse dispute cu cine l-a descoperit, în fine. În 81, practic, a fost publicat un articol cu 5 cazuri de o pneumonie cu un fung, acum înainte era parazit Pneumocystis carini, la 5 bărbați gay sănătoși. Chestie care nu era cumva nu era de așteptat, pentru că genul ăsta de infecție oportunistă, o numim noi, care apare doar în anumite condiții, practic în cazul unei imunități scăzute, apărea la persoane oncologice cu diverse alte probleme, nu la persoane sănătoase. Și de acolo, practic, au început oamenii să-și pună întrebări și cumva ulterior a fost o creștere exponențială a infecțiilor oportuniste, practic la care nu ne-am fi așteptat, a diverselor cancere de la, că cel mai cunoscut la vremea respectivă era sarcomul Kaposi, și care este cumva o leziune inițială la nivelul pielii, care după aia poate să se extindă sistemic și într-adevăr poate să devină și fatal la un moment dat.
Apoi a început research-ul pe partea asta și într-un final a fost descoperit acest retrovirus, al doilea retrovirus care era cunoscut până la momentul respectiv, HIV. Și cumva din 81, când a apărut chestiunea asta, până în 96 nu a existat un tratament eficient. Și chestia asta cumva era așa de speriat că dacă știai că ai o infecție mortală care nu avea niciun fel de tratament, probabil că oamenii erau speriați să nu o aibă. Însă lucrurile au evoluat din 80 până acum și cumva vreau să atrag atenția asupra unui lucru pe care îl observ de-a lungul, atât în viața de zi cu zi, cât și în spitale, la cadrele medicale, o stigmă față de persoanele care trăiesc cu HIV. Chestia asta nu este ok din niciun punct de vedere, pentru că e o boală cronică, cum spuneam mai devreme, care sub tratament nu e transmisibilă. E o chestie foarte importantă și o să vedeți probabil în diverse contexte U equals U, undetectable equals untransmissible. Deci, cumva, lucrurile sunt într-un punct foarte bun. Nici măcar, practic, prin contact sexual neprotejat nu se transmite virusul dacă este nedetectabil în sânge. Bun, probabil o să mai discutăm despre HIV în următoarele întrebări. Dacă nu o să mă întreb tu, o să mai aduc eu sigur în discuție. Mai vorbim de altfel și de virusurile hepatitice. Practic, ok, putem spune că HIV-ul nu... în momentul ăsta nu are vaccinare, are profilaxie preexpunere, ce spuneam. Hepatita B are vaccin. Practic, ce trebuie noi să facem e doar să ne vaccinăm. Cei care suntem născuți după 95 avem deja vaccinarea în programul național, însă pe la vârsta asta de 25 plus ar fi de recomandat să ne luăm și să ne refacem un titlu de anticorpi să vedem dacă mai suntem sau nu protejați. În fine, dacă asta cu vaccinarea este pentru majoritatea oamenilor este acoperită. Un alt avantaj la virusul hepatic B este că majoritatea infecțiilor sunt acute și se remit de la sine. Adică peste 90% dintre oameni care au avut contact cu acest virus se vindecă spontan. O parte cronicizează și atunci cumva vorbim de tratament, indicații de tratament și așa mai departe. La hepatita C nu avem nicio formă de prevenție. Dar cumva adică se transmite și sexual, dar se transmite mai puțin sexual. Pe de altă parte există tratament curativ pentru hepatita C și asta ne bucură, adică și tratamentul ăsta este de câteva săptămâni, este suportat bine de pacienți, iarăși o chestie foarte dezvoltată față de încercările anterioare de a vindeca hepatita C, care pacienții erau dispuși la tot felul de reacții adverse și, nu era deloc plăcut și asta cumva scădea și aderența lor la tratament. Cum îți spuneam, virusuri apar sau, învățăm noi să le descoperim, cum a fost epidemia de monkeypox, practic un virus endemic din Africa a ajuns în tot restul lumii și s-a răspândit destul de repede și ne-am avut destul de multe cazuri în spital și am văzut ce înseamnă chiar și formele severe. Deci, virusurile sunt foarte sneaky, am putea spune așa, dar și pentru monkeypox există vaccin. Adică a fost o variantă de la vaccinul de variolă care și-a dovedit eficiența și pe monkeypox. De hepatită A, vă spuneam mai devreme, mulți dintre noi inițial se gândesc la o boală pe care o faci în copilărie, o boală a mâinilor murdare. Însă, dacă stăm să privim lucrurile un pic mai in extenso, ne dăm seama că calea de transmitere practic poate să însemne atât mâini murdare, cât și, cum spuneam, practici sexuale fecal-orale. Adică fiecare om are preferințele lui sexuale, asta nu e treaba noastră. Ideea e că atât bărbații cât și femeile pot să aibă acest risc de transmitere a virusului hepatitic A. Și noi în spital am avut de fapt în România a fost și cred că încă este epidemie de hepatită A pe transmitere sexuală. Deci cumva dacă un virus sau o infecție poate nu era considerată ca fiind cu transmitere sexuală, observăm că lucrurile se schimbă sau învățăm noi să le căutăm, cum spuneam mai devreme. Și, vorbeam de HPV, pentru că iarăși avem vaccinare care urmează să fie decontată și așa mai departe.
Și legat de sifilis? Pentru că noi știm de sifilis de la Mihai Eminescu. Sifilis, da. Sifilisul, da, e o bacterie care este într-adevăr o problemă în continuare. În epidemia asta de hepatită A de care îți spuneam, am descoperit la pacienții noștri, pentru că, le-am făcut un screening mai amănunțit, am observat că mulți dintre ei fie trecuseră prin infecție, au avut la un moment dat sifilis și l-au tratat, asta ne bucură, iarăși un număr foarte mare aveau infecția la momentul respectiv. Și sifilisul este o boală foarte sneaky, pentru că vorbim de sifilis primar, secundar, terțiar. Sifilisul primar, de cele mai multe ori, înseamnă că ni se umflă un ganglion și apare o leziune la un loc unde, a avut loc contactul cu persoana pozitivă. Chestie care de multe ori trece neobservată și atunci ajungem în partea de sifilis secundar, care este denumit chiar marele imitator, pentru că nu îți dai seama de la început că e sifilis. Adică, sigur, ai niște lucruri care îl diferențiază, cum ar fi că poți să ajungi să ai adenopatii generalizate, să se umfle ganglionii de peste tot, poți să ai un rash, poți să nu ai rash-ul ăla, poți să-l ai sub o formă, poți să-l ai sub altă formă, adică nu te prinzi ca idee. De asta o să punctez în continuare testarea și măcar la un an, ideal la 6 luni, sau dacă știm că am avut contact cu o persoană pozitivă, să ne testăm, pentru că cu cât descoperim mai repede și cu cât stadiul în care descoperim infecția le vorbim de sifilis, este mai incipient, tratamentul e diferit și luăm mai puțin tratament, ceea ce e mai bine. Dacă ajungem în schimb în stadiul ăla de Eminescu, de sifilis terțiar, acolo lucrurile se complică un pic, pentru că vorbim de o afectare sistemică care poate să ajungă până la neurosifilis, cum știm și de Eminescu, cu tot felul de alte infecții sau de complicații pe organe la care nu ne-am aștepta de la această infecție. Deci, testare și ulterior tratament. Acum să ne gândim să vorbim despre boli infecțioase în modul generic. Tu ce vaccinuri ne-ai recomanda, în afară de cele care sunt deja obligatorii, evident, după ce consultăm și un medic specialist? HPV, clar. Adică în momentul ăsta, urmează să fie, cum spuneam, aprobat pentru femeile de până la 45 de ani, care este practic și vârsta până la care e recomandat el în general a se administra, pentru că după 45 de ani, cumva, eficiența nu mai este atât de mare. Nu eficiența vaccinului, cât necesitatea lui. Pe lângă asta, trebuie să ne orientăm. Acum, de exemplu, eu aș recomanda oricui să-și facă vaccinul de hepatită A sau să-și dozeze niște anticorpi de hepatită A să vadă dacă are sau nu. Pentru că în momentul în care ai o epidemie în țară, poate să ajungă la tine în orice moment. Adică au fost și, nu știu dacă ați văzut la un moment dat, erau ceva știri, pentru că niște salate de la un lanț de supermarketuri au avut, practic, oamenii s-au infectat din salatele respective. Deci, practic, atâta vreme cât e o epidemie, ea poate să apară pe orice cale și e bine dacă ai o metodă prin care poți să te protejezi, să o faci. În momentul ăsta nu îmi vine altă idee în minte, dar cred că, din nou, pentru că trebuie să fie cumva adaptată chestia asta la persoană. Dacă, spre exemplu, vorbim de HIV, nu avem un vaccin în momentul ăsta, dar dacă știi că te încadrezi în anumite comportamente care poate sunt la un risc mai mare de transmitere, vorbește cu un medic infecționist sau cu medicul de familie, chiar dacă nu există profilaxie preexpunere în momentul ăsta în România la scară largă, o variantă poate găsiți împreună. Adică cumva cred că asta ar fi important de făcut. Din păcate, ce mă supără pe mine este că noi nu avem acum în țară clinici de sănătate sexuală, cum sunt în multe țări din Europa, unde oamenii practic pot merge într-o zi obișnuită să-și facă un screening de infecții virale de care vorbeam, de hepatită B, C, HIV, de sifilis, de gonoree, de clamidia. Adică își pot face aceste teste mergând strict în locul acela unde sunt oameni pregătiți pentru asta și nu într-o cameră de gardă sau, cum ni se mai întâmplă și nouă, pentru că se întâmplă să ne vină oameni cu această problemă și să nu-i putem ajuta, pentru că în momentul ăsta un om care vrea să-și facă aceste analize trebuie să meargă la medicul de familie să-i dea un bilet de trimitere pentru fie consult, cel mai adesea consult de dermatologie sau de boli infecțioase, care mai departe se recomande analizele astea. Adică cumva
având acest traseu mai anevoios, oamenii se cam pierd pe el și noi ne dorim ca ei să se testeze mai mult, nu să fie blocați pe acest drum. Și atunci aceste clinici ar fi un pas în plus spre o testare mai mare și practic o depistare mai rapidă și o tratare mai ușoară a acestor infecții. Au mai fost focare de meningită, de exemplu, și deși nu sunt atât de des întâlnite, totuși ne pot afecta foarte rău. Adică dacă iei meningită tulpinea cea severă, poți să mori. Recomanzi acest vaccin? Cu siguranță, adică vorbim de meningita cu meningococ. Că meningite sunt de mai multe tipuri, dar da, într-adevăr asta este... Acum, din nou, vorbim de chestiuni adaptate, pentru că dacă tu nu ai uite, noi lucrăm într-un spital de boli infecțioase. Cu siguranță noi ar trebui să fim vaccinați. Ca să dau un exemplu pe grupuri populaționale. Dacă lucrezi în școală, de exemplu, și știi că ești profesor, să zicem, și știi că, e o chestie care poate să apară la copii mai mult, te vaccinezi pentru că tu ești acolo, ai acest risc. Dar nu cred că toată lumea ar trebui să facă să fie vaccinată pentru asta, să nu se interpreteze pentru o anumită infecție dacă nu are practic factorii de risc. Deci n-aș putea să spun, dacă oamenii au posibilitatea să o facă, ceva rău nu are cum să le facă. Adică eu spun aici, vorbim de chestiuni financiare, administrative. Ăsta ar fi singurul motiv pentru care aș spune că n-ar trebui toată lumea. Dar din punct de vedere medical și ca avantajul pe care îl are pentru sănătatea noastră, cu siguranță orice vaccin este studiat și parastudiat și da, într-adevăr există studii de fază 4, dar există la orice asta cu studiile de fază 4 sunt studiile în care medicamentele, vaccinurile, etc. sunt urmărite mulți ani după ce ies pe piață pentru a se vedea dacă au reacții adverse. Dar se întâmplă cu absolut orice medicament și asta poate să dureze până la 20 de ani. Despre, nu o să dau un nume de medicamente, dar despre alte medicamente nu s-a pus niciodată problema. Știi, cumva se speculează pe chestia asta la vaccinuri. Și, în fine, dacă tot am discutat despre vaccinuri, știi că există aceste mituri cu autismul sau cu diverse substanțe din vaccinuri, chestiuni care sunt demonstrate ca fiind neadevărate de foarte mult timp. Apropo de autism, a fost un articol publicat, nu mai știu exact anul, în fine, într-o revistă medicală și ulterior s-a demonstrat că articolul acela nu era, adică a fost retras pentru că s-a demonstrat că nu era conform cu realitatea, a fost retras, cumva a fost și o fraudă intelectuală pe acolo, în fine, adică cumva s-a mers pe o singură chestie care este împotriva curentului, între ghilimele, și s-a luat aia ca fiind adevărată. Și cred că ce trebuie oamenii să facă în general, sau nu există trebuie, dar ar fi bine să facă, să caute un om în care să aibă încredere. Fie că e medicul de familie, fie, cineva care să aibă cumva cunoștințe medicale sau măcar să-i îndrume. Știi, uite, am eu un prieten care știe cu HIV-ul. Te trimit acolo dacă vrei să afli mai multe. Sau chestia, uite, eu și prietenii mei asta facem, adică dacă întâlnim un pacient sau așa mai departe, ne sfătuim, ne gândim unde să-l trimitem mai bine și cred că asta e cumva soluția, să căutăm, pentru că ok, statul are multe lipsuri și pe partea asta de prevenție și de sănătate în general, nu numai sexuală. Dar cumva ar fi bine să plece cumva de la noi schimbarea. Și acum ai făcut curioasă. Ce părere ai despre vaccinul COVID? Eu nu cred că există a avea o părere despre un vaccin atâta vreme cât vorbim de evidence-based medicine. Adică, practic, toate datele pe care le avem și toate studiile arată eficiența vaccinului. Prin urmare, oricine spune că are o părere despre vaccin, despre acest vaccin, cumva eu nu mai aud ce zice mai departe. E o glumă, dar în momentul în care avem practic niște date puternice care ne demonstrează eficacitatea unui tratament, dacă vrei, pentru că este un tratament preventiv, nu mai există, adică sigur că oamenii, adică e foarte util să ne punem întrebări, e foarte util să căutăm, că practic asta înseamnă research, să cauți mai multe lucruri, să faci lucruri și mai bun. Dar da, în momentul în care ai o infecție care este periculoasă pentru
la un moment dat COVID a ajuns să fie periculos pentru orice grupă de vârstă. Varianta Delta a fost îngrozitoare, omora oameni pe capete și atunci vaccinul era practic vital, la propriu vital. Și atunci, cred că ai înțeles care e părerea mea. Da, am înțeles. Acum vreau să vorbim puțin despre experiența ta în lumea aceasta medicală. De unde a pornit pasiunea ta pentru medicină? Mi-amintesc exact momentul în care, nu chiar exact, dar așa orientativ, în clasa 7-a m-am gândit, căutam licee pe net și am găsit, eu am făcut școala generală undeva la țară și m-am hotărât, îmi plăcea foarte mult biologia, adică dintre a 5-a, inițial voiam să fac cea cu botanica, după care să fac medicină veterinară și între a 7-a am zis, ok, this is it, îmi place foarte mult chestia asta și începeam să caut licee prin București, că au urmat să plec la București și am găsit la site-ul Lazarului și cumva în momentul ăla mi-am pus în cap că voi ajunge la Lazar Științele Naturii și voi intra la medicină și, asta cumva a fost... Bine, acum, mergând și la terapie între timp, îmi dau seama că nu e cel mai sănătos lucru pe care l-am făcut, ci că acum totuși sunt... încerc să mă bucur, să mulțumesc copilul de clasa 7 care a luat această decizie, nu pe persoana din zilele noastre, dar în fine, asta s-a întâmplat și mai departe pe partea psihologică lucrăm. Și consider că părinții te-au impulsionat să alegi medicina sau ai avut mai mult sau ți-a plăcut mai mult ție biologia? Ei nu voiau să dau inițial la medicină pentru că, nu există nimeni în familie, știi cum e chestia asta de trebuie să ai un legacy, sigur, se întâmplă asta de foarte multe ori, dar ei erau fix, nu ce să faci, nu să, voiau să fac, nu mai știu, ceva, economie, something, nu. Și am zis, nu, asta e, ori nimic, adică nu, a fost un moment în care am setat niște bariere destul de clare. Și în facultate ce te-a determinat să lucrezi mai departe pe partea asta de boli infecțioase? Cred că a fost primul contact așa care mi-a deschis cumva orizontul a fost profesoara de virusologie care actualmente mi este coordonatoare de doctorat și mi-a fost și coordonatoare de licență la cursul de HIV. Asta a fost, practic am avut acest curs și mi-am dat seama că asta vreau să fac mai departe și cumva adică conține parte de medicină moleculară, care până în momentul ăla am pasionat foarte mult. Partea de sănătate publică pe care am descoperit că mă pasionează și asta ulterior și acum, aflând mai departe, că e foarte multă psihologie în partea de management al persoanelor care trăiesc cu HIV și cumva pe zi ce trece îmi dau seama că îmi place și mai mult ce înseamnă infecția HIV, oamenii în general și bolile infecțioase. Adică cumva discutam și cu niște prieteni despre asta, practic a fost o căutare continuă. Adică n-am spus nu niciunei variante, am experimentat și mi-am dat seama că tot aici m-am întors și că cumva asta le avea pe toate. Și recomand oricui să facă asta, să experimenteze, să caute, să meargă în stagii, în țară, în afara țării, să... uite, de exemplu, eu am fost într-un stagiu în Islanda, voiam să merg pe boli infecțioase în Islanda, doar că, ei nu aveau boli infecțioase peste vară, pentru că erau oameni în concedii, pentru că sunt foarte puțini oameni, în fine, și m-am mers pe gastro, care la momentul ăla era opțiunea mea a doua după boli infecțioase. Și mi-am dat seama că nu, adică am renunțat din start la opțiunea asta pentru că am stat acolo o lună și am văzut că nu e pentru mine și că patologia respectivă nu rezonam neapărat. Deci asta spune, a depune un efort, practic, ca în relații. Și în afară de acest program de vară, mai există alte programe pe care le pot accesa studenții dacă vor să studieze mai mult de, nu știu, o lună sau 2 luni în străinătate? Da, asta despre care vorbeam eu este SCOPE-SCORE. Sunt 2 comitete din cadrul Federației asociațiilor locale, federațiilor naționale prin intermediul International Federation of Medical Students Associations. Este practic un program student organized. Pe lângă asta există în cadrul universităților programele Erasmus și Erasmus+. Practic, pentru Erasmus mergi într-o țară parteneră într-o universitate dintr-o țară cu care universitatea ta are un parteneriat pentru un semestru sau pentru un an sau cred că chiar și mai mult. Dar, e un timp limitat, adică nu poți să te duci acolo și să termini facultatea acolo. Sau programele Erasmus+, care, sunt cumva
un soi de ce spuneam eu la Scope Score, doar că la fel este o chestiune organizată prin intermediul universității și sunt și pe perioade mai lungi, dar vara, practic, acolo e o chestiune asemănătoare, doar că, mă rog, pentru mine a funcționat, a contat mai mult partea asta de pe lângă partea strict medicală, de dezvoltare personală odată cu această călătorie și a descoperi cultura, de a descoperi oameni noi, de a descoperi cum fac studenții de acolo lucrurile, adică cumva, da, ok, lucrurile sunt foarte bine organizate în Islanda, de exemplu. Sunt sigur că universitatea lor a făcut un program, o chestie minunată cu Erasmus+, dar cumva, văzând lucrurile din perspectiva studenților, cumva rezonam mult mai mult cu ei. Și care au fost cele mai mari diferențe pe care le-ai observat între sistemul universitar din România și cel din Islanda, de exemplu? Legat de partea de studenți, acolo erau mult mai implicați, bine, erau și mult mai puțini. Cred că de la asta pleacă, de fapt, cel puțin comparând cu București sau cu centrele universitare cu un număr mare de studenți. Practic erau mult mai puțini studenți decât sunt la noi și acolo, pe perioada verii când am mers noi, studenții erau angajați pe secții să facă munca pe care, mă rog, puteau ei să o facă la nivelul pe care l-aveau până la acel moment. Sigur că trebuiau să fie în anii clinici, erau niște criterii, dar cumva erau implicați direct și erau responsabilizați direct încă din studenție pentru ce urma să fie mai departe în rezidențiat și mai apoi în cariera medicală. Deci asta a fost cumva printre principalele diferențe și, mă rog, din nou, în Islanda sunt 330.000 de oameni, adică e cumva, adică ar fi nedrept să fac această comparație în momentul ăsta cu România, dar lucrurile au foarte bine organizate. Un lucru foarte important pe care l-am văzut e că acolo, dacă un pacient mergea într-un spital din alt oraș, de exemplu, sistemul era comun. Eu din spitalul din Reykjavik aveam acces la dosarul medical al pacientului din alt oraș și în felul ăsta lucrurile deveneau mult mai clare și noi, având un istoric mult mai detaliat al pacientului, actul medical era mai calitativ. Și este un zvon că în România nu se face atât de multă practică. Este adevărat? Acum, da, adică e, din nou, complicat și vorbim iarăși de numărul mare de studenți, pentru că în România, dacă vorbim cu profesorii noștri, de exemplu, ceea ce, mă rog, am și făcut în diverse contexte, se spunea că practica era foarte utilă pentru studenți în facultate. Acum, dacă sunt 200 de ori mai mulți studenți care vor să facă practică în același loc, nu știu, într-o unitate de primiri urgențe sau pe terapie intensivă sau pe chirurgie, cumva lucrurile devin mai complicate, pentru că cadrele medicale sunt mai ocupate, nu se pot ocupa de atât mulți studenți, însă există opțiunea aceasta de a face practică și în spitale care nu sunt universitare, ceea ce, dacă sunt, de exemplu, colegi care nu sunt din București și merg acasă în vacanțe, poate că în orașele respective, pentru că sunt mult mai puțini, nu sunt studenți, nu sunt rezidenți, cumva ar fi mai util pentru ei să fie, practic, centru de interes al cadrelor medicale. Cred că, cum e cazul în multe alte situații, e important și cât de efort depunem noi pentru un lucru. Pentru că nu cred că e suficient să spui, nu, domnule, la noi nu se face practică. Dacă tu vrei să faci practică, o să poți să faci practică. Important e să centrezi energia în direcția asta și să faci ceva efectiv, nu doar să te plângi, că asta cu plânsul României e un sport național, o văd de multe ori în cazul multora dintre colegii noștri, din păcate. Păi și chiar voiam să te întreb, ai face vreo schimbare la sistemul nostru universitar? Da, clar. Spune-ne și ce. Clar, mai întâi de toate ar fi chestia asta cu a scădea numărul de studenți, adică ok, înțeleg că avem nevoie, că, mă rog, cumva lucrurile ar trebui să fie mai bine organizate din punctul meu de vedere și să se facă niște estimări. Ok, știm că avem atâtea, asta e necesarul de medici în România peste X ani. Știu că anul ăsta am intrat atâtea studenți în anul întâi la medicină. Estimez că din ăștia o parte vor renunța la medicină, o parte vor pleca în Europa, o parte vor pleca nu știu unde, o parte nu știu ce, în așa fel încât la final să am un număr, asta pot să fac oamenii care au învățat statistică, whatever, n-ar fi treaba noastră. Și mai departe, oamenii ar putea să fie exact
cât e nevoie, să nu se bată, bată între ghilimele, colegii între ei pentru a asculta un pacient sau a face o anamneză, să aibă oportunitatea de a, nu știu, avea pacientul lor în fiecare zi la stagiu. Chestia care acum e destul de complicată, pentru că dacă sunt 10 oameni într-o grupă de studenți, sau chiar mai mult și, în fine, sunt 9 asistenți universitari care au câte 10 oameni după ei, că pacienții tot aia sunt. Cumva lucrurile devin, adică pacienții nu vor fi mai la fel de receptivi. Sau, pe partea asta de practică ce îmi spuneai, ce întrebai tu mai devreme, cum era și în Islanda chestia asta de implicarea studenților în actul medical, practic responsabilizându-i într-o formă sau alta. Nu neapărat sub forma asta, dar orice altă formă. Și vorbim aici și de colegialitate. Chestia asta mi se pare că și nu neapărat colegialitate, cât dezvoltarea inteligenței emoționale. Nu mi se pare că e o chestiune care să primeze la noi în țară în general și cred că ar trebui să fie într-un procent mai mare investit în asta, pentru că sunt foarte mulți, dacă sunt foarte mulți și tot de la asta plecăm, nu se creează niște relații sănătoase între colegi, apar tot felul de, nu știu, certuri sau competiții absurde, lucruri de genul acesta, care nu sunt controlate în niciun fel și asta o să ducă la niște generații de medici care, nu știu, vor acumula genul ăla de energie și o vor da mai departe în cel mai rău mod posibil, probabil, în fața pacientului. Mai devreme ai vorbit despre niște statistici și ai spus că unii studenți abandonează. Păi și cum am putea noi, elevii de liceu, să ne dăm seama că medicina ar fi o soluție bună pentru noi? Pentru că ar fi păcat să abandonăm după 6 ani de muncă. Nu cred că este. Nu cred că ar fi păcat. Cred că cel mai important lucru pe care poate să-l facă cineva este să se asculte și să fie sincer cu el. Și asta cumva e soluția pentru absolut orice. Pentru că dacă ajungi să faci facultatea 6 ani și mai faci 5 sau 7 ani sau cât, în funcție de specialitate, de rezidențiat și ajungi și devii medic specialist și tu practic nu ești fericit cu ce faci, o să fie îngrozitor. Așa măcar aia 6 ani te-au învățat ceva, pentru că, sigur, din facultatea de medicină, fie că practici mai departe medicină sau nu, cu siguranță înveți foarte multe lucruri și orice informații pe care ai la un moment dat în viață sigur te ajută, inclusiv matematica din liceu, adică tot ce înveți oricând și până că ai cunoscut o persoană care, în fine, cunoaște alte persoane la rândul ei și așa mai departe, sunt niște lucruri foarte utile. Deci recomandarea mea este într-adevăr să caute mai mult și ce spuneam și mai devreme, să întrebe. Adică, uite, îți dau un exemplu cum mi-am ales eu spitalul. Sau, în fine, cum am ajuns în locul în care sunt astăzi. Vorbeam cu toată lumea despre asta, adică întrebam cum găseam pe cineva mai mare, ce părere ai, știi pe cineva de la infecțioase, știi că, nu știu, că mă interesează chestia asta, am auzit, profa mi-a zis asta, dar mă gândeam să văd și eu totuși, că, adică să fie o căutare activă. Legat de mersul la medicină, da, uite, și eu, prietenii mei, stăteam și ne gândeam de multe ori, când am intrat noi în anul întâi, salariile erau de 800 de lei pe lună ale medicilor rezidenți, adică nu știu, cumva, în mintea noastră nu era chestia asta de, trebuie să mai și supraviețuim, adică... Era cât bursa. Da, exact. Și cumva ne gândeam, cum naiba am dat noi la medicină, având în vedere chestiile astea? Dar, cred că important e să se dezvolte și partea asta de consiliere profesională, dar pe bune, nu să completăm 2 chestionare și să ne spună că whatever, trebuie să faci ceva cu manualitate și nu știu ce. Da, aici sunt multe de schimbat. Dar, again, schimbarea începe cu noi și dacă noi mergem și căutăm și ne descoperim pe noi din ce în ce mai mult, cu siguranță, sau nu neapărat cu siguranță, dar lucrurile vor fi bine dacă suntem și sinceri cu noi. Și tu în liceu ai făcut vreo activitate care te-a determinat să alegi medicina? Te-ai dus la facultate, ai vorbit cu studenți, ce ai făcut? Da, pe vremea mea... Da, că ești foarte bătrân. Pe vremea mea era un proiect numit Conexio, prin care mergeam cu studenți de la facultate, nu știu, 2 sau 3 săptămâni în vacanță de primăvară, când erau cumva decalate vacanțele și cred că am făcut asta timp de 3 ani, adică, nu știu, dintre a 9 până între a 11 am dus în fiecare an, că cumva îmi plăcea ideea asta de a fi acting student. Și mi-a plăcut foarte mult. Am și întâlnit niște oameni drăguți și cred că asta contează la finalul zilei, pentru că dacă
nu știu, perspectiva mea o să fie mereu diferită de a ta. Dacă eu rezonez cu tine, e foarte probabil să rezonez și cu perspectiva ta. Și am întâlnit niște oameni foarte drăguți cu care mergeam la cursuri, la spital, pentru că erau și ani mai mari. Și mi-am dat seama că sunt de acolo, adică simțeam că era mai degrabă o energie decât, mă rog, o chestie cognitivă, dacă vrei, o emoție. Și pe baza emoției alea, adică emoția aia a rămas acolo și încă rămâne. Dar după ce ai făcut programul acela în vară, în Islanda, de ce nu ai mai aplicat la alt proiect Erasmus? Bine, aici cu Erasmusul era ideea să pleci practic un semestru sau un an. Eu eram destul de implicat în ce înseamnă Societatea Studenților în Medicină și Federația Asociațiilor Studenților și atunci cumva am luat o decizie de a rămâne și a mă implica în continuare pe ceea ce făceam eu deja și simțeam că aduce un input, simțeam că e util și pentru mine și pentru dezvoltarea mea, față de a mă duce într-o altă țară, chestie pe care o puteam să fac și în rezidențiat. Adică cumva am avut un pact cu mine în care mi-am zis că dacă sunt niște lucruri pe care nu pot să le fac acum, hai să vedem, pot să le fac în rezidențiat sau nu știu, dacă există o altă variantă prin care pot să mă dezvolt și în direcția aia și cumva așa am hotărât să nu merg în alte proiecte. Păi și spune-ne mai multe despre activitățile de care beneficiază studenții de la Carol Davila, de exemplu de Societatea Studenților. Cum a fost experiența ta? A fost o experiență absolut minunată și mă uit acum lucrând în domeniul în care lucrez, apropo de ceva mai devreme, cu persoane din grupul vulnerabile. În SSMB am învățat cum să te comporți cu un om, ce înseamnă a fi inclusiv, nu știu, cum să faci un om să se simtă, nu neapărat important, dar să simtă că e la fel pentru tine ca orice alt om. Activități de genul acesta existau la noi, existau prin Comitetul de Drepturile Omului, prin cel de sănătate sexuală pentru minoritățile sexuale, adică era o dezvoltare din asta în toate direcțiile. Pe lângă asta dezvoltai și partea de comunicare, care mi se pare crucială în ceea ce facem noi astăzi, pentru că erai pus în diverse situații, coordonai un proiect, spre exemplu, și în proiectul respectiv era un coleg care după aia coordona alt proiect și în care tu erai participant și el era coordonator. Practic, simulai tot felul de relații, de situații din viața reală pe care eu cel puțin le văd astăzi și cumva nu mai e greu întotdeauna simt cumva că ți-e greu, dar lucrurile merg natural pentru că tu ai trecut la un moment dat prin genul ăla de situații și ai învățat din ea. Deci, cu siguranță, recomand oricui să meargă la proiectele SSMB, să se implice cât mai mult, să se implice cât simte că este necesar pentru el. Mai vrei să ne spui ceva despre experiența ta înainte de a finaliza acest podcast? Sau un sfat, sau, uite, poate o concluzie, ce ar trebui să facă oamenii, ca un plan, așa, știi, pentru a depista bolile. Da, acum, dacă revenim la partea de infecții, recomandarea mea este și, nu e a mea, că n-am venit eu cu ea, este să ne testăm o dată la 6 luni, maxim un an, simplu, de niște infecții pe care putem să le luăm foarte ușor cu screening din sânge. Pentru HIV, hepatită B, antigenul HBS și pentru hepatită C, sifilis și, în fine, astea cumva intră cam în majoritatea spitalelor. Spre exemplu, un om care nu știe cum să facă asta, poate să-și ia un bilet de trimitere de la medicul de familie. Din nou, e calea mai grea. Acum că nu avem aceste clinici de sănătate sexuală despre care vorbeam mai devreme, dar există totuși metode prin care ei o pot face gratuit. La noi în spital, de exemplu, la Babeș, dacă vine un om cu un bilet de trimitere de la medicul de familie, pentru boli infecțioase și noi credem că, în fine, chiar dacă el nu vrea, adică nu a venit cu scopul ăsta, dar noi credem că ar fi necesar să-și facă și un screening pentru infecțiile acestea cu transmitere sexuală, o să-l facem. Deci, dacă el o să vină cu biletul ăla și să spună, bună ziua, vreau și eu să-mi fac un screening pentru infecții cu transmitere sexuală, noi o să-i le facem. Și atunci, cumva, cred că, iarăși, e important și vă mulțumesc pentru ocazia asta să le spunem oamenilor că se poate și că pot găsi oameni care deschiși cu care să comunice. Pentru că apropo de a rezona cu oamenii, simt că aici, în echipa asta unde lucrez acum, toți oamenii sunt în aceeași energie, chestie care mi se pare minunată și
apropo de, e important să cauți până să găsești ceea ce e important pentru tine. Pe lângă asta, din nou, să încercăm să utilizăm metodele contraceptive de barieră, adică prezervativul e sfânt, asta ar fi concluzia. Și mai departe să ne informăm din surse sigure și să cerem sfaturi oamenilor care știm că au o experiență în anumite domenii sau subdomenii și overall, cum spuneam și mai devreme, să fim sinceri cu noi. Și prin surse sigure ce înțelegi? Doar medici sau putem să apelăm la diverse site-uri? Nu mă refer la... Adică asta cu medicii e un pic tricky, pentru că, cum s-a întâmplat de multe ori și în COVID, în pandemie, dacă se apare la televizor un plastician să vorbească despre o boală infecțioasă, pentru mine nu e credibil. Adică, sigur, și eu aș putea să-mi dau cu părerea despre ceva din chirurgie plastică, dar not my first thing on the menu. Adică, înțelegi ce spune? Adică, există niște site-uri clare, adică de unde putem să... Dar, iarăși, să citești un articol științific nu e la îndemână pentru oricine, pentru că, iarăși, îți trebuie un pic de experiență. Și sigur, important ar fi să fie un om care să fie specializat pe chestia respectivă, că de-aia medicina se dezvoltă către direcția asta, ca oamenii să fie foarte buni și foarte buni într-un domeniu și să colaboreze între ei. That's the main idea, pentru că altfel nu o să poată să fie o persoană bună la toate. E imposibil chestia asta. Sau, mă rog, dacă nu sunt geniali. Ori ești genial, ori îți găsești o nișă. Cred că astea sunt chestiile de a fi performant. Deci, surse sigure, într-adevăr, medici care să fie pe domeniul respectiv, dacă chiar și acolo mai sunt discuții, niciodată nu cauți într-o singură sursă. Cred că asta cumva ar trebui să fie concluzia. Niciodată nu cauți într-o singură sursă și sursele respective trebuie să fie verificate. Nu știu, dacă o să cauți pe PubMed, știi că o să fie ok. Adică nu ajung acolo articole indexate PubMed, de exemplu, sunt safe. Asta putem să... Adică dacă sunt baze de date științifice bine cunoscute, în principiu acolo. Dar dacă citim de pe habar n-am... Cancam.ro Da, exact. Cancam.ro, secțiunea Sănătatea Zilei, nu... Adică, la modul ăla. Sau varianta de USA, că acolo sunt multe variante de ziare din astea online super dubioase. Mulțumim foarte mult pentru prezența ta, mai ales că am discutat și despre un subiect sau despre niște subiecte care sunt tabu în rândul adolescenților și vă așteptăm la podcasturile viitoare. Mulțumesc!